Aici am stat noi și înainte de a spune rămâi sănătoasă cu coană că mi-au geamantanul și plec, vreau să vă arăt și filmulețul. Deci este intrarea. Deschidem ușa. Casa scărilor. Pe care le-am urcat de atâtea ori. Ăsta este living-ul, camera de zi. Unde ne beam cafeluțele, unde păpam, ne uitam la televizor. E tâcă. Nu? Deci era balconașul cu sită, unde puneam rufele la uscat și de unde o priveam pe bătrânică dimineața dând la pisici de mâncare. Bucătăria. Unde se pregătea papa bun. Și cu fereastra pentru bucătăreasă ca să vadă tot ce mișcă în curte. Peste o oră vom părăsi locuința. Pentru a pleca spre aeroport. Ia, să vedem cu lumina cum e. Nu-i prea mare diferența, dar nu contează. Ăsta este, deci, grupul sanitar. Haideți să vă arăt și dormitorul, cuibușorul nostru de nebunii. Aici e dormitorul. Nu e rococo, dar este un pat absolut confortabil, cu un sistem de luminat foarte interesant. Am să schimb puțin lumina ca să se vadă cum era. Cele două ferestre tip luminator. Ăsta este, deci, dormitorul. Aici este o de bara, foarte practică, cu lejeriile de schimb. Măsuța de călcat și oglinzile, sala oglinzilor. Așa, ce să mai arăt, haideți să vedem și cealaltă cameră, salonul, sala de lectură. Deci, aici era salonul, sala de lectură, unde sigur că se putea dormi. Un pat extensibil pe care îl mai puneam pentru plajă, o canapea extensibilă pentru musafiri, fotolile și canapeaua. Una peste alta, cred că a fost un apartament tare drăguț, încă este, dar nu mai locuim noi, fereastră care duce spre aceleași ziduri albe, pentru că nu degeaba îi se spune Osumii la Cita Bianca. Este proprietatea unui suedez stabilit sau care lucrează în Germania și care și-a cumpărat acest apartament ca o casă de vacanță. Și sigur mai trebuie să vedem ceva. Cred că locul unde făcea Oana plajă. Pe aici. Și probabil cu ultima panorama orașului. Asta este terasa tipică pentru locuințele
din zona bazinului mediteranean sau zonelor unde nu prea plouă. Deși San Lorenzo în acest an a fost foarte capricios și ne-a cam răsățat cu multă ploaie. Da. Acum că am făcut și această prezentare, pot să spun, rămâi sănătoase cu coană, când iau geamantanul și plec.